Dragi absolvenți, mai întâi, permiteți-mi să adresez felicitări tuturor celor care ați finalizat cu succes studii de nivel licență ale facultăților de Psihologie și Științele Educației, dar și tuturor celorlalți licențiați, indiferent de domeniul în care ați absolvit. Dețineți deja o fundamentare științifică solidă, care vă recomandă pentru continuarea studiilor universitare în vederea perfecționării voastre științifice și profesionale. Ar fi păcat să vă opriți aici din drumul clădirii voastre profesionale. Acum este momentul să vă exprimați matur și motivat opțiunea pentru ceea ce va constitui prima voastră etapă reală de profesionalizare prin studii masterale. Facultatea de Psihologie și Științele Educației din cadrul Universității Babeș-Bolyai din Cluj-Napoca vă întâmpină anul acesta cu un număr de 17 programe masterale, 7 în domeniul psihologiei și 10 în domeniul științelor educației. Prin conținut și adresabilitate, suntem siguri că programele noastre masterale răspund multora dintre expectanțele voastre. Iată aici și câteva argumente. Ele vă dezvoltă un set amplu de competențe profesionale și transversale. Sunt organizate pentru 3 forme de învățământ. Învățământ de zi, învățământ cu frecvență redusă, respectiv modular. Sunt derulate în 3 limbi de studiu, română, maghiară și germană. Sunt recunoscute și creditate de către organizații și asociații profesionale de profil, iar programele noastre masterale sunt cadru formal care vă garantează profesionalizarea. Vizitați-ne pe site-ul facultății și nu ezitați să deveniți sau să redeveniți studenți ai facultății noastre. Acum e momentul devenirii voastre. Dovediți-ne că decideți matur și că o faceți în favoarea voastră.